Haideți să deschidem împreună Scriptura și vom citi din Genesa, capitolul 3, primele 6 versete. Genesa, capitolul 3, primele 6 versete. Șarpele era mai șiret decât toate fiarele câmpului pe care le făcuse Domnul Dumnezeu. El a zis femeii: oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din toți pomii din grădină? Femeia a răspuns șarpelui: putem să mâncăm din rodul tuturor pomilor din grădină, dar despre rodul pomului din mijlocul grădinii, Dumnezeu a zis să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el, ca să nu muriți. Atunci șarpele a zis femeii: hotărât că nu veți muri. Dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Femeia a văzut că pomul era bun de mâncat și plăcut de privit și că pomul era de dorit ca să deschidă cuiva mintea. A luat deci din rodul lui și a mâncat, a dat și bărbatului ei, care era lângă ea, și bărbatul a mâncat și el. Amin. În cea de-a treia lecție, în ciclul acesta intitulat Modelul Trinitar al Familiei, suntem încă la temelie, suntem încă la așezarea fundației și cel puțin aceste prime patru lecții nu fac altceva decât să definească oarecum cadrul în care înțelegem să abordăm tema familiei și cadrul Scripturii, cadrul biblic în care familia, ca un model a Creatorului, reflectă, oglindește, așa cum spuneam în prima lecție, Sfânta Treime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt, creat omul în forma lui trinitară, trup, suflet și duh, iar apoi până și istoria se împarte în trei mari segmente, și anume perioada dinaintea căderii, pe care am numit-o vremea inocenței, lecție de care ne-am ocupat data trecută, a doua, vremea de după cădere, și anume vremea rușinii, am numit-o, dar nu rămânem aici, nu ne oprim aici, ci vom avea cea de-a patra lecțiune cu ajutorul lui Dumnezeu, joia viitoare, și aceasta va fi vremea Harului sau starea noastră în Hristos. Un prieten și un frate de aici din biserică, mai în glumă, mi-a zis cum ar fi posibil și cum am putea să facem să rămânem în vremea inocenței, că e prea frumos acolo, și lecția de săptămâna trecută i-a dat impresia că suntem într-o zonă în care e tare frumos și n-ar mai fi de plecat de acolo. Trist este că omul a plecat din acea vreme, a părăsit acea stare și prin păcat, prin neascultare, a gustat moartea, a gustat despărțirea de Dumnezeu, a gustat ce înseamnă acest mare dezechilibru pe care îl aduce păcatul și neascultarea. Și așa că în seara aceasta, lecția noastră se numește Vremea Rușinii, vremea aceasta în care vom parcurge din Cuvântul lui Dumnezeu câteva din implicațiile și din efectele păcatului și ale neascultării. Rețineți, vă rog, că suntem încă la fundație, că primele patru lecțiuni
sunt fundația pe care o punem ca apoi să avem pe ce să zidim mai departe. Și dacă Dumnezeu ne ajută, vom avea apoi alte 4 lecții în care discutăm despre relațiile dintre soț și soție, despre chemarea și despre slujba fiecăruia și lucruri legate de viața aceasta de familie. Cum observați, și prin descoperirile care au fost pentru biserica noastră și prin ceea ce înțelegem împreună cu frații păstori și cu frații slujitori, cu conducerea bisericii, anul acesta, parcă mai mult ca în alți ani, se pune accent pe familie. Și așa se face că avem acest studiu, așa se face că avem această conferință de familie și așa se face că și în perioada de post și rugăciune, o săptămână întreagă, obiectivul a fost să ne rugăm pentru familii. Și credem că Dumnezeu va lucra și credem că Dumnezeu ne va asculta și credem că Dumnezeu va aduce și va începe trezirea cu fiecare din noi și va începe trezirea în casele noastre, în familiile noastre. Amin? Un alt lucru pe care vreau să-l spun, foarte rapid, este că o să vă pun la dispoziție joia viitoare notițele de la aceste 4 lecțiuni. Deci, dacă dumneavoastră vreți să luați notițe, e ok, bine, este opțiunea noastră, dar vreau să vă spun pentru cei care scrieți sau nu scrieți sau ați vrea să aveți aceste notițe pe lângă materialul audio sau video care o să fie disponibil, o să vă pun la dispoziție și notițele pe care eu le am aici și într-o formă mult mai expandată, într-o formă mult mai dezvoltată, pentru că aici, în notițele mele de predică, eu am scheletul și am versetele cu care operăm, dar în materialul pe care o să vi-l dau, o să fie puțin mai dezvoltat. Așa că, dacă veți dori și veți vrea, joia viitoare o să fie câteva exemplare disponibile la bookstore, iar dacă o să fie nevoie de mai multe, atunci o să facem mai multe exemplare, mai multe copii. Cu ce începem privind această vreme a rușinii? Începem cu o ușoară și sumară privire asupra anatomiei căderii sau radiografia aceasta a căderii omului în păcat. Și după cum am citit Scriptura și bine știți, diavolul a avut ca obiectiv să intre în grădină și să rupă această relație a omului cu Dumnezeu. A înțeles el foarte simplu și ușor că omul este, cum spunem noi, coroana creațiunii. Că Dumnezeu pentru om a muncit altfel, a lucrat altfel, a lucrat cu mâinile lui, a lucrat la modelarea lui, la formarea lui, i-a dat duh de viață, l-a făcut un suflet viu, pe femeie a făcut-o din coasta bărbatului, așa cum am discutat săptămâna trecută, și se vedea de acum că între om și Dumnezeu este o relație foarte strânsă și foarte frumoasă și că Dumnezeu are o mare plăcere să stea cu omul, să se plimbe cu omul, să aibă părtășie în grădină acolo cu omul. Și aici a țintit diavolul și aici țintește totdeauna diavolul, să rupă această relație, să rupă această intimitate dintre om și Dumnezeu. Pentru că omul a fost creat, de la bun început, a fost creat cu această nevoie de închinare, cu această nevoie de părtășie, cu această nevoie de relație. Și diavolul acolo a țintit. Cum înțelegem strategia lui? Până în ziua de astăzi, să știți că nu și-a schimbat strategia.
El este și rept, spune Scriptura, dar nu este înțelept după înțelepciunea care vine de sus, după înțelepciunea lui Dumnezeu. Eventual are o înțelepciune drăcească, lumească, dar are o șiretlenie și are o anume strategie din aceasta de a se strecura cu minciuna și a veni să atace omul și să rupă această relație dintre om și Dumnezeu. Cum a gândit să facă lucrul acesta? Primul lucru care ni se spune este că diavolul a intrat în dialog cu femeia și i-a spus așa: oare a zis Dumnezeu cu adevărat să nu mâncați din toți pomii din grădină? Primul atac pe care l-a făcut diavolul a fost un atac la caracterul lui Dumnezeu, și anume că Dumnezeu nu spune adevărul. Asta a încercat să strecoare. Dumnezeu nu spune adevărul. Nu te poți baza pe ce spune Dumnezeu. Nu poți să stai pe ce spune Dumnezeu. Ce frumos a fost cuvântul care l-a citit fratele Nelu când a spus: cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător. Și este un cuvânt pe care poți să stai. Și Scriptura spune în multe locuri: cerul și pământul vor trece, cuvântul lui Dumnezeu rămâne. În el toate promisiunile sunt da și amin. Adică așa să fie. Poți să stai pe cuvântul lui Dumnezeu. Dar diavolul a venit cu atacul acesta și a zis: Dumnezeu nu spune adevărul, nu te poți baza pe cuvântul lui. Apoi, al doilea lucru, asta în 3:1, al doilea lucru pe care l-a spus că Dumnezeu nu este suveran. Versetul 3, capitolul 3, versetul 4. Șarpele a zis femeii: hotărât că nu veți muri. Ca și cum el poate să decidă. Ca și cum altcineva în afară de Dumnezeu poate să dea sentința finală și să stabilească repercursiunile sau urmările neascultării. El s-a interpus în spațiul acesta și a lovit exact în locul acesta. Dumnezeu nu e suveran. Gândiți-vă bine la strategia aceasta și veți vedea că până astăzi lovește la fel. Lovește asupra cuvântului, să te îndoiești de cuvântul lui Dumnezeu, să nu-L crezi pe Dumnezeu pe cuvânt, să nu stai definitiv pe cuvântul Lui și apoi să te îndoiești de suveranitatea lui Dumnezeu, că Dumnezeu este stăpân, este atotputernic, este atotprezent, este atotștiutor, este suveran. Să te îndoiești de asta. Și el a venit și a spus: hotărât că nu veți muri. Cine a hotărât asta? Că nu Dumnezeu. Ori el a atacat aici suveranitatea lui Dumnezeu. Și al treilea lucru unde a lovit este în versetul 5, când a zis: Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca și vi se vor deschide ochii, veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Ca și cum a vrut să strecoare o a treia minciună uriașă și gravă, spunându-i omului: Dumnezeu nu vă iubește. Dumnezeu nu vrea să fiți ca El. Dumnezeu vrea să vă țină în întuneric, Dumnezeu vrea să vă țină în neștiință, Dumnezeu vrea să vă țină într-o poziție inferioară, Dumnezeu vrea să stați la distanță de El. Nu vrea să fiți ca El. Ori Dumnezeu de la bun început a spus să-L facem pe om după chipul și asemănarea noastră, să fie ca noi, să ne reprezinte pe noi, să reprezinte Creatorul, stăpânind creația, administrând creația, guvernând peste creație, înmulțindu-se și reprezentând pe Dumnezeu în creație. Ori observați, vă rog, cum a atacat diavolul. A zis: Dumnezeu nu spune adevărul, Dumnezeu nu este suveran și mai ales Dumnezeu nu este dragoste. Și la fel lucrează, să știți, și astăzi. Aceeași strategie o folosește și astăzi. Ori femeia, în momentul în care acceptă această triplă minciună, această întreită minciună a diavolului, 3:6 spune: femeia a văzut că pomul era bun de mâncat. În momentul în care a acceptat minciuna, ceva s-a întâmplat cu privirea ei, ceva s-a întâmplat cu inima ei, ceva s-a întâmplat cu mintea ei, ceva s-a întâmplat cu voința ei. A fost afectată la toate nivelele. Femeia a văzut că pomul era bun de mâncat și plăcut de privit și că pomul era de dorit
ca să deschidă cuiva mintea, a luat deci din rodul lui și a mâncat. Fiți vă rog atenți cum spune Scriptura, rodul lui nu spune măr, nu spune păr, nu spune știu eu ce este în folclorul discuțiilor omenești, spune rodul. Nu spune că a fost măr, se vorbește despre mărul lui Adam. Biblia nu vorbește despre mărul lui Adam. Spune, era un pom care avea un rod anumit. A luat din acest rod și a dat bărbatului ei care era lângă ea și bărbatul a mâncat și el. Dorința inimii femeii a fost pervertită și inima deja, prin ferestrele ochilor, privea diferit. Ochii inimii vedeau diferit. A văzut că pomul era plăcut de privit. Inima cu dorința ei a acționat diferit. Pomul era bun de mâncat. I s-a părut ei deja că pomul era bun de mâncat. Mintea a reacționat diferit. Era de dorit să deschidă mintea. De ce a simțit așa? De ce a acționat așa? Tocmai pentru că a acceptat minciuna diavolului. Dacă n-ar fi acceptat acea întreită minciună a diavolului, că Dumnezeu nu spune adevărul, că Dumnezeu nu e suveran, că Dumnezeu nu e dragoste, ar fi trebuit să stea pe cuvântul lui Dumnezeu, să stea în părtășie cu Dumnezeu, să stea în părtășie cu soțul ei, să stea în ascultare și să fie protejată. Ori totul s-a răsturnat în momentul acela. A fost într-adevăr o cunoaștere, dar a fost o cunoaștere prin păcat, o cunoaștere vinovată, Genesa 3:7. Atunci li s-au deschis ochii, la amândoi au cunoscut. Și ce au cunoscut? Ce înțelepciune au primit? Ce descoperire? Ce revelație au avut? Nici de cum n-au fost și n-au ajuns ca Dumnezeu, cum i-a mințit diavolul, că dacă o să mâncați, o să aveți așa o revelație și o să vă ridicați la un nivel și la un rang, o să fiți ca Dumnezeu. Nici vorbă, în momentul în care au rupt această relație cu Dumnezeu și în momentul când au intrat în această neascultare, iată că s-a produs într-adevăr o cunoaștere, dar a fost o cunoaștere păcătoasă, o cunoaștere prin păcat, o cunoaștere vinovată. Li s-au deschis ochii și au cunoscut că erau goi, au cusut la oaltă frunze de smochin și și-au făcut șorțuri din ele. Omul cunoaște starea de goliciune. Genesa 3:7. Omul cunoaște starea de izolare și de ascundere. Genesa 3:8. Au auzit glasul Domnului care umbla prin grădină în răcoarea zilei și omul și nevasta lui s-au ascuns de fața Domnului. Cu totul altă cunoaștere, cu totul altă stare. Omul cunoaște starea de frică și de rușine, Genesa 3, versetele 9 și 10. Domnul Dumnezeu a chemat pe om și a zis, unde ești? El a răspuns, ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică, pentru că eram gol și m-am ascuns. Până la păcat omul nu avea sentimentele acestea, nu cunoștea trăirile acestea, nu știa rușinea, nu știa frica, nu știa ascunderea, nu știa izolarea, nu știa goliciunea asta pe care ți-o aduce păcatul și neascultarea. Iată ce stări dramatice și ce tragedie în toată sfința lui, în toată trăirea lui. Omul cunoaște starea de acuzator și starea de acuzat. Genesa 3:12. Femeia pe care mi-ai dat-o să fie lângă mine, ea mi-a dat din pom și a mâncat. Este o dublă acuzare aici. Este o acuzare pe verticală, când îl acuză pe Dumnezeu, femeia pe care mi-ai dat-o tu, implicit tu ești vinovat pentru că mi-ai pus lângă mine femeia asta care mi-a făcut oferta și nu își asumă niciun fel de responsabilitate, nici o stare de pocăință sau de regret, ba dimpotrivă, în reproșul și în acuzarea lui, țintește la Dumnezeu. Și apoi este acuzarea aceasta pe orizontală. Ea mi-a dat din pom și a mâncat. Nu zice, e vina mea, am greșit, am păcătuit. Până în ziua de astăzi e foarte greu să găsești aceste trei cuvinte. Știți cum se rezolvă multe furtuni în viață, multe furtuni în familie, multe furtuni în relații, în biserică, în societate. Iona a spus, când s-a pocăit,
S-a trezit de pe fundul corabiei, a venit sus, a stat înaintea echipajului și a spus cele trei cuvinte: din vina mea, luați-mă și aruncați-mă în mare și marea se va liniști. Dar a înțeles să spună acest greu concept al pocăinței și al recunoașterii. Femeia a ieșit de sub autoritatea lui Dumnezeu, Genesa 3:6, și în loc să stea sub protecția autorității lui Dumnezeu și sub protecția autorității bărbatului ei, a devenit nu numai obiectul manipulării, ci a devenit și un obiect care la rândul lui manipulează pe alții. A fost manipulată de diavol și la rândul ei a devenit o unealtă de manipulare în mâna diavolului acum și l-a manipulat și pe bărbatul ei, pe Adam. A luat deci din rodul lui și a mâncat, a dat și bărbatului ei care era lângă ea și bărbatul ei a mâncat și el. Femeia a trecut de sub autoritatea lui Dumnezeu, sub autoritatea diavolului. 3:13, Domnul a zis femeii: ce ai făcut? Femeia a răspuns: șarpele m-a amăgit și a mâncat din pom. Dar de fapt ea ce a făcut? A intrat sub autoritatea diavolului. A intrat sub autoritatea minciunii, a intrat sub blestemul morții, a intrat cu toate implicațiile acestea cumplite și grave care sunt. Amândoi să știți că sunt la fel de vinovați. Adam și Eva sunt la fel de vinovați pentru că veți observa în limbajul Scripturii aici un anume plural. Și anume este pluralul ispitirii și este și pluralul căderii. Deci ei au lucrat împreună la căderea aceasta. Genesa 3:13. Eva folosește pluralul pentru noi am mâncat. Nu spune eu am mâncat, după aceea am dat și bărbatului. Bărbatul nu spune eu am mâncat și de fapt am mâncat amândoi sau care e mai vinovat, care e mai puțin vinovat, care e mai mult vinovat, amândoi sunt vinovați. Șarpele folosește de asemenea pluralul și zice hotărât nu veți muri. Deci acea minciună referitoare la suveranitatea lui Dumnezeu o rostește tot la plural. Consecințele păcatului și consecințele neascultării sunt imense, sunt grave. Genesa 3, de la 14 la 19. Blestemul șarpelui între animale, versetul 14. Blestemul pământului, blestemat este acum pământul din pricina ta, îi spune Dumnezeu lui Adam. Până și pământul este blestemat din pricina ta, din pricina neascultării tale, versetul 17. Judecata și pedeapsa pentru bărbat, cu trudă, cu sudoare, îți vei scoate rodul și îți vei scoate hrana, versetul 17, 18 și 19. Pentru femeie este durerea fizică la nașterea de copii, versetul 16. Este și durere emoțională și este și restricție relațională, versetul 16. O să revenim la asta. Ce se întâmplă? Se întâmplă că Dumnezeu zice: asta ați decis, pasul acesta l-ați făcut, consecințele sunt ruperea relației cu Dumnezeu, dezechilibru total la toate nivelele, în natură, în relația dintre voi, suferință, durere, moarte, tot ce implică păcatul și neascultarea. Și bineînțeles, izgonirea din grădină. În partea de est a grădinii au fost scoși afară, pentru că acolo a pus Dumnezeu acei îngeri cu sabia învăpăiată, acei heruvim cu sabia învăpăiată, spune Genesa 3. Și bărbatul la est de Eden, am pus eu aici în notițele mele, merge pe un drum către Marele Absent. Drumul acesta este drumul către Marele Absent. Este rușinea, 3:7 este frica, 3:10 este vinovăția, 3:11 este truda muncii,
17 este relația ruptă pe verticală cu Dumnezeu, 3:23 este relația ruptă pe orizontală, Genesa 3:16 și este în final moartea fizică, 3:19. Ce se întâmplă la est de Eden? Deci vremea aceasta a rușinii, vremea aceasta de după cădere este o perioadă la est de Eden, dacă vreți. Soțul stă înaintea soției cu sufletul gol, cu sufletul vinovat, starea de ascundere continuă, starea de vinovăție continuă, starea de rușine continuă, frica continuă, frica de moarte, frica de oameni, frica că nu mai este la nivelul nevoilor, la nivelul așteptării în relațiile lui, frica pentru bărbat în sensul că e pe punctul să-și piardă respectul și aprecierea din partea soției. Să știți că o soție nu are respectul și aprecierea pentru un soț care nu stă pe poziția lui de autoritate, care nu stă pe poziția lui de preot, de lider spiritual, de om care își conduce familia în voia lui Dumnezeu. Pentru un bărbat absent, pentru un bărbat ascuns, pentru un bărbat care se refugiază, care nu-și asumă responsabilități, pentru un asemenea bărbat, să știți că soțiile nu au niciun respect. Și bărbatul suferă cel mai tare, să știți, în momentul în care nu e respectat. Ăsta e limbajul pentru el de dragoste. Lui, dacă vrei să-i spui că-l iubești, nu trebuie să-i faci declarații grozave și foarte poetice. Probabil că și astea sunt bune și le înțelege și pe astea, dar dacă vrei într-adevăr să-i comunici că-l iubești, cel mai bun limbaj și cel mai simplu mesaj și cel mai ușor către inima lui și către mintea lui e să apreciezi, să spui, you are the best. You are the man, you are the leader, you are the priest of this house, I trust you, deciziile tale, autoritatea ta, înțelepciunea ta, felul cum tu asculți pe Domnul, felul cum tu umbli cu Domnul. Și când bărbatul simte această apreciere și acest respect din partea soției și a copiilor, e cel mai fericit, să știți. E cel mai fericit. La est de Eden, în schimb, toate lucrurile acestea colapsează. Și la est de Eden, în vremea rușinii, nu mai există nici respect, nu mai există nici apreciere, este numai absență, ascundere, frică, rușine, izolare și așa mai departe. Apar datorită păcatului și datorită neascultării, apar aceste devieri de comportament la est de Eden, să știți. Și în cazul bărbatului, pentru că vom vorbi și de femeie, de soție, de Eva, dar în cazul bărbatului, nota generală sau sublinierea cea mai importantă este starea aceasta a lui de izolare și de absenteism, de absență. Sau dacă vreți, numit altfel, ca să țineți mai bine minte, se numește sindromul peșterii. The cave syndrome. Când el e supărat, când el e nemulțumit, când el e frustrat, are sentimentul să se retragă în peșteră. E o imagine, e o metaforă, să nu vă gândiți la peșteră în sine. E dorința asta lui de a leave me alone. Just leave me alone. Nevastă sa nu pricepe și ea îl cicălește și îl toacă și nu-l lasă. But at that very moment, al păcatului, a neascultării, a eșecului, a nereușitei, a frustrării, tot ce a adus starea de păcat, pentru că toate sunt implicațiile acestei neascultări, el simte nevoia să se izoleze. Leave him alone. Dacă vrei să-i faci cel mai mare bine, don't worry, că vine, iese din cave. Nu stă în cave, poate stă o oră, dacă stă.
nu știu ce înseamnă cave-ul ăla, poate că merge și taie iarba, poate că merge în garaj și începe să-și pune în ordine sculele, poate că merge for a walk, poate că ia mașina și drives for a while or something. But just leave him alone, he needs to be alone. That's the reaction. Asta e starea lui ca bărbat, e sindromul acesta de izolare, de retragere și din păcate și din cauza păcatului și din cauza neascultării, el este de cele mai multe ori, deci să înțelegeți, vorbim de perioada rușinii acum, de perioada de păcat și de starea de neascultare, el este un mare absent. Asta e problema lui majoră. Pentru că el, de fapt, trebuie să fie lider, el trebuie să fie preot, el trebuie să fie profetul familiei, el trebuie să fie părintele familiei, să-și conducă familia și nu este. Este absent. E prezent, aduce banii, aduce mâncarea, aduce, știu eu, își plătește bilurile, dar la poziția lui de autoritate spirituală, unde trebuia să fie, nu mai este. Ci datorită păcatului și datorită neascultării, devine un mare absent. E multă resemnare aici, e multă izolare, e chiar stare de nepăsare și de neglijență. Și devine un tip cronic, pasiv și chiar plictisit. O să-l vedeți că se plictisește foarte ușor. Tot ce spun aici nu e neapărat din comportament psihologic sau din analiza de comportament din punct de vedere, știu eu, științific, medical sau psihologic. E datorită păcatului. Vă amintiți data trecută ce am spus în vremea de inocență? Când Domnul i-a adus în fața lui femeia, el a devenit poet și a început să compună și așa s-a născut primul poem al omenirii. Dar atunci a avut loc sfârșitul ce? Singurătății, sfârșitul căutării și sfârșitul somnului. Sfârșitul somnului. Ori mulți bărbați încă sunt adormiți, mulți bărbați încă sunt absenți, mulți bărbați încă sunt foarte frustrați și foarte afectați de păcat și de neascultare și din lipsă de pocăință și din lipsă de Hristos, sunt în starea aceasta de absență și de absenteism. Această mască a bărbatului absență, știți că se manifestă în multe feluri. Este câteodată o aroganță vizibilă, puternică, practic e un fel de a-și ascunde frica, frustrarea, durerea, neîmplinirea. Este o aroganță cu care el vrea să facă pe șeful, vrea să facă pe durul, vrea să facă pe tiranul, pe dictatorul și în sistemul acesta de relație există bărbați foarte violenți, foarte duri, foarte obraznici, foarte afectați de această stare, dar de fapt poziția lor în acest absenteism și-o maschează prin tot felul de gesturi de felul acesta. Cu alte cuvinte, trebuie să faci așa, pentru că așa zic eu. Ești la mine în casă, asta este, asta e regula. That's not the priest, that's not the father, that's not the prophet în el. Poziția de lider spiritual, cu adevărat, o să vorbim mai ales în Hristos, ce se întâmplă și cum se restaurează, e cu totul alta. Dar când face pe durul și când face pe dictatorul și când are manifestările de violență, este tocmai din faptul că nu își asumă până la capăt responsabilitatea de preot și de lider spiritual. Și unde e problema? Problema e în relația lui cu Dumnezeu. Problema e în prioritățile spirituale din viața lui și din familia lui. Este de asemenea și o aroganță ascunsă, pentru că poate să fie, să se manifeste ca un om tăcut, ascuns, nu arată dragoste, nu acordă protecție, nu inițiază niciun fel de pas în relație și în dezvoltarea relației,
e acolo prezent și el, aduce banii, intervine în ultimul moment, intervine când soția zice trebuie să faci ceva, că nu se mai poate, atunci intervine el cu autoritatea lui, cu duritățile lui. Nici vorbă de preotul și de părintele și de liderul spiritual care trebuie să fie. Toate astea sunt datorită păcatului, datorită neascultării. Este până la urmă și o pasivitate din aceasta manipulativă. Adică ce se întâmplă? N-o să agreați cu mine, poate de la bun început, dar vrând nevrând cedează responsabilitatea soției. Soția vrând nevrând își asumă rolul de conducător al familiei, pentru că el este pasiv, pentru că el nu își asumă responsabilitatea. Dar în același fel, și trist și grav este, el nu are niciun fel de respect și niciun fel de apreciere față de soția lui. O lasă să conducă, dar deep in his heart, he's not respecting that. El este foarte frustrat și este foarte afectat de felul cum ea conduce sau de felul cum ea ia decizii sau de felul cum se întâmplă lucrurile în casa lui, pentru că el nu e la poziția la care l-a chemat Dumnezeu. La est de Eden, bărbatul devine un mare absent. Cu conceptul acesta aș vrea să rămâneți măcar în minte și cât de cât fixat și conturat. Consecințele, sigur, sunt foarte grave și multiple. Noi decât schițăm aici puțin lucrurile. Bărbatul absent cedează soției controlul și conducerea familiei. Este dominat și tratat ca un copil incapabil și imatur. Credeți că îl face happy pe lucrul ăsta? Femeile spun așa, zice, well, în fiecare bărbat este un mare copil. Dar de fapt ce spun ele? Ei, copilul ăsta meu cu care m-am măritat nu se mai maturizează. Nu-și asumă responsabilitatea. Nu e preotul, nu e părintele, nu e mentorul, nu e omul pe care îl vrea Dumnezeu în casa noastră. E un copil. Și câteodată I can put up with this și câteodată I just cannot put up with this anymore. Și starea aceasta pe el, să știți că îl face să fie foarte frustrat și foarte, foarte supărat. Și are tot felul de reacții în privința asta. Își pierde interesul și atracția față de soția lui sau față de familia lui, se refugiază în alte plăceri, se refugiază în pornografie, care nu este altceva decât o plăcere fără relație și o plăcere fără responsabilitate, intră într-o lume iluzorie, o lume falsă, o intimitate falsă, fără sfințenie și fără responsabilitate. Alții se refugiază în alte prostii, în alcool, în droguri. Deci există un foarte, foarte mare gol pe care la est de Eden, vorbim de vremea rușinii, să pricepem, să nu vă tulburați fără speranță, dar asta este la est de Eden. Este acest gol uriaș care rămâne în inima omului fără Dumnezeu. În inima omului, fără relația restaurată, fără relația reparată, fără datorită păcatului, datorită neascultării. Este mereu în căutare de aventuri, acest bărbat este mereu în căutare de achievements, de cuceriri, mereu încearcă să-și umple golul acesta. Uneori se refugiază în muncă, se refugiază în carieră, se refugiază în sport, dar deep in his heart este o dorință de a cuceri, dorință de a ajunge pe vârful muntelui, dorință de a câștiga ceva. Până la urmă și femeia pentru el este un obiectiv pe care zice i-am cucerit inima, i-am spus că o iubesc, a acceptat să ne căsătorim, ne-am căsătorit, this is it, am
rezolvat, am cucerit obiectivul pe care mi l-am propus. Acum am alte obiective. Acum vreau să fiu bogat, acum vreau bani, acum vreau faimă, acum vreau carieră, acum vreau plăcere, acum vreau altceva. Toate astea sunt la est de Eden. Toate astea sunt în omul fără Dumnezeu, în omul cu relația ruptă și pe verticală și pe orizontală. Deci asta e vremea rușinii. Credeți că cu femeia lucrurile stau mai simplu? Nu stau deloc simplu, ci aproximativ lucrurile s-au întâmplat la fel. Și ea la est de Eden are o modificare de caracter și o deviere de comportament. Atât doar că așa cum la el apare absenteismul sau izolarea, retragerea, la femeie apare altceva. Știți ce apare la femeie? Împietrirea. Ea, prin felul în care a fost creată de Dumnezeu, a fost creată să fie foarte nobilă, foarte gingașă, foarte sensibilă, foarte fină, foarte cu o intuiție dumnezeiască, cu un simț dumnezeiesc, cu un rol de a fi ajutor potrivit, fantastic. În momentul când Eva ajunge la est de Eden, în momentul când păcatul rupe relația cu Dumnezeu și rupe relația cu soțul și cu cei din jur, în ființa ei se produce această înăsprire de caracter, această împietrire, această durizare, această stare în care, o să vedeți, sunt câteva lucruri specifice. La drept vorbind, și cu ea se întâmplă cam aceleași lucruri. Rușinea, Genesa 3:7, frica, Genesa 3:10, vinovăția, Genesa 3:11, dureri la naștere, Genesa 3:16, limitarea dorințelor și a relației, Genesa 3:16, ruperea relației verticale cu Dumnezeu, Genesa 3:24, ruperea relației pe orizontală, Genesa 3:16 și în final, bineînțeles, și în cazul ei, moartea fizică, Genesa 3:19. Și ea, Eva, stă înaintea soțului ei cu sufletul gol, cu sufletul vinovat, simte nevoia să se ascundă, simte nevoia să simte rușinea, simte vinovăția, simte starea aceea de înstrăinare și de frică. Și în cazul ei este frica de a nu fi la nivelul așteptărilor soțului ei. Frica de a fi pierdut dragostea și ocrotirea pe care o așteaptă cu atâta disperare din partea lui. Asta e frica ei de acum. Frica ei este că nu mă mai iubește. Nu mai vorbește cu mine așa frumos cum vorbea. Nu mai e atent cum obișnuia să fie. Nu-i mai simt căldura sufletească. Nu mai simt ocrotirea lui. Nu mai simt grija lui cum o simțeam la început. Și mereu este frica aceasta și frustrarea aceasta. Iar pentru ea, starea de izolare și de refugiu se numește The Garden Syndrome. Dacă la bărbat este The Cave Syndrome, că el se refugiază în cave și vrea să fie singur și să... Pentru femeie este un alt fel de izolare și un alt fel de refugiu și o să vedeți că în cazul ei resemnarea și izolarea se simte în această înăsprire și în această răceală. Se răcește. Medical sau în limbajul psihologilor, asta se numește frigiditate. Dar nu este numai la capitolul intim al vieții, ci implicațiile sunt mult mai grave. Ea se răcește, ea se simte o victimă, ea se simte neiubită, ea se simte neocrotită și poate să meargă în două direcții. Poate să meargă, într-un activism din ăsta, adică ce face? Toată concentrarea ei este pe familie. Zice, acum știu că nu mă mai iubește, știu că romanța aia s-a spart, s-a risipit, dar acum totul pentru copii,
totul pentru casa mea să fie ca o farmacie, e o obsesie câteodată cu curățenia, e poate altă dată refugiu în grădina în care, știu eu, shopping-ul e o problemă, devine o problemă, cărțile se refugiază în cărți, într-o lume iluzorie, citește cărți din acestea romantice, în care ecoul golului din ființa ei arată că e o femeie neîmplinită și mereu în căutare de dragoste, de afecțiune, de bunătate, de ocrotire, lucru care nu-l mai primește, pentru că marele absent are la rândul lui lumea lui. Vă rog să pricepeți asta și să nu puneți în alt context, dar să înțelegeți că ăsta e contextul la Est de Eden, adică contextul vremii de rușine. Consecințele și în cazul ei sunt foarte grave. Am spus deja, putem vorbi de preluarea conducerii și asta am numit un împărat 21, dominație izabelică, adică ea devine foarte dominantă și agresivă pentru că își asumă controlul datorită unui soț absent și pasiv, sau poate să fie o dominație pasivă, își asumă controlul prin manipulări subtile, dar aici este, ca să nu puneți label ușor și să nu vă grăbiți să, de acum să vă uitați la soție și să zice, a, văd, simt Izabela din tine. Vreau să știți ceva, dominația izabelică se manifestă și la bărbat și la femeie. Adică și bărbatul poate să manipuleze, și bărbatul poate să muțească și să manipuleze și să controleze cu muțenia lui sau cu violența lui sau cu duritățile lui. Deci toate aceste consecințe ale păcatului și ale neascultării deviază și duc la aceste uriașe devieri de comportament. Toate astea se întâmplă la Est de Eden. Pentru ea, foarte ușor va fi să se simtă neiubită, uneori abuzată, foarte grav și foarte trist, tratată ca un obiect. Sigur că ea are vasul mai slab, spune Scriptura, dar nu în sensul calității sau valorii, ci în sensul sensibilității, în sensul vulnerabilității ei. Se simte de acum foarte expusă, neprotejată, devine ușor o victimă. Se simte mințită, se simte trădată și așa ajunge ea la o stare de răceală și de împietrire. Frica bărbatului stă în aceea că el este prea puțin și că face prea puțin pentru nevoile soției sau nevoile familiei, a copiilor, a familiei lui, și că nu se ridică la nivelul așteptărilor ei, pe când frica femeii de data asta stă în aceea că ea este prea mult și că bărbatul se va simți uneori sufocat de mă mai iubești, de ce nu mă iubești, de ce nu mai aduci flori cum îmi aduceai, de ce nu te ocupi de mine, așa e că nu-ți mai pasă, așa e că te-ai refugiat în alte lucruri. Și frica ei de acum este alta și poate să meargă în altă extremă, că devine o relație sufocantă și stresantă prin faptul că se gândește, l-am plictisit, el a cucerit tot ce era de cucerit, nu mai are niciun interes, nu mai are nicio preocupare, misterul familiei și al iubirii pentru el s-a risipit și I think it's too much. Și uneori sunt situații când o femeie, dacă nu știe să dozeze această relație sau această conversație cu soțul ei, poate să comunice foarte ușor acest mesaj. Trist și foarte trist este că la Est de Eden și teologia trupului este o teologie răsturnată, și anume trupul care este creația lui Dumnezeu și este templul Duhului Sfânt, spune Noul Testament și spune vremea Harului și în Hristos,
De acum totul e pervertit în păcat și în vremea de rușine și la Est de Eden. Până și această nevoie naturală de a fi iubită și de a fi prețuită în femeie poate să se pervertească. Și anume, căderea în păcat o duce la o dorință de a domina sau de a manipula prin frumusețea ei, prin darurile ei, frumusețea și farmecul ei devin un scop în sine. Adică poate să manipuleze cu lucrurile astea. Emoțiile, intuiția ei spirituală, așa cum a creat-o Dumnezeu, totul se pervertește și acum devine o extraordinar de abilă izabelă sau manipulatoare. Dorința de a conduce și de a fi independentă, să atragă atenția bărbaților, emoțional și fizic, a arăta bine pe din afară, dar de fapt a manipula cu toate aceste aspecte exterioare ale ființei ei. Deci vorbim de ce se întâmplă la păcat, ce se întâmplă fără Dumnezeu și fără Hristos. A folosi emoțiile și intuiția ei pentru satisfacția personală, pentru manipulare. A demonstra că se descurcă singură, dorința în multe cazuri de independență, a umplea acel mare gol din inima ei cu lucruri materiale. La fel face și el, să știți că și la bărbat. Că el își cumpără scule mereu sau își cumpără jucării, are și el jucăriile lui, când merge la Costco sau merge la Home Depot, dar și femeia mereu crede că cumpărând lucruri, având lucruri, poate umplea acel gol. Nu se poate. Acel gol nu se umple numai cu Dumnezeu, numai punând viața ta în ordine cu Dumnezeu. De multe ori pare că obiectivul să fie nobil, am spus. Golul acela îl umple cu creșterea copiilor, golul acela îl umple cu activități caritabile, este mereu, știu eu, implicată în binefaceri, implicată în acțiuni știu eu, umanitare și poate chiar implicată în biserică, refugiul în cărți sau, din păcate, refugiul în relații păcătoase și o viață dublă. Aici trebuie să mă tot uit la ceas, dar trebuie să facem un popas care consider eu că e de maximă, maximă importanță. Și ce vreau să spun? Vreau să spun asta și vă rog să mă auziți cât se poate de clar și de bine. Problema este natura coruptă a inimii. De multe ori noi spunem că marriage problems are communication problems. Adică problemele de familie sunt în mare problemele de comunicare. Wrong. Sunt, într-adevăr, probleme majore de comunicare. But the deeper issue, it's something else. The deeper issue is something else. Marriage problems are not communication problems. Marriage problems are basic heart problems. Este problema de inimă. Dacă inima ta, it's in the right place with God, it's in the right place with your husband, it's in the right place with your wife, it's in the right place with your children, with your family. It's a problem of the heart. Marriage problems are heart problems. And heart problems, guess what? Are worship problems. Heart problems are worship problems. Problemele de inimă sunt problemele la care te închini. Adică cât de deep vrei să mergi în analiza și în diagnosticarea asta și în înțelegerea asta, întrebarea majoră este la ce te închini? Care sunt lucrurile la care te închini tu? Pentru că prin felul cum ne-a creat Dumnezeu, ne-a creat să fim ființe pentru închinare. Ne-a creat pentru relație și mai ales ne-a creat pentru închinare. Și trebuie să ne închinăm Creatorului, lui Dumnezeu.
Și atunci noi ce facem? Ne închinăm creației, ne închinăm oamenilor, ne închinăm oamenilor pe care îi iubim, ne închinăm la eul nostru, ne închinăm la orice altceva. There is a worship problem, there is a heart problem. De ce ești legat, de ce ești afectat? Ce stăpânește inima ta? Și ce lucruri sunt în inima ta la care te închini? Acelea sunt problemele tale. Ieremia 17, 9 și 10 spune foarte simplu, inima omului, adică și a femeii și a bărbatului. Nu zice inima bărbatului e mai grav afectată de păcat decât inima femeii. Sau inima femeii e mai expusă. Nu, nu, nu. Inima omului e inima omului. Coruptă, păcătoasă, rea, din calea afară de rea, spune cuvântul lui Dumnezeu. Nespus de înșelătoare și desnădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? Eu, Domnul, cercetez inima și rărunchii. Și de ce mereu îl auzim pe Dumnezeu în toată Scriptura? Am să vă dau o inimă nouă. Am să pun în voi un duh nou. Am să vă schimb viața. Pentru că aveți o problemă, problema voastră deep este problema de inimă. O, zicem, no, păi s-a uitat și a poftit și l-a scăpat gura și a zis. Nu, nu, nu. Nu putea să se uite, nu putea să zică cu limba decât ce era în inimă. Decât ce era în inimă. De-aia s-a uitat, pentru că inima lui nu era in the right place. De-aia a vorbit prostii și nu că l-a luat gura. O, zice, l-a luat gura pe dinainte. Nu, nu, nu. Inima lui era problema. Și inima lui e problema. O, zice, avem probleme de comunicare. Yes, it's true, avem probleme serioase de comunicare. But a deeper issue, avem probleme cu inima noastră. Inima noastră trebuie într-adevăr să fie o inimă schimbată, o inimă transformată. Ne apropiem de încheiere. Maleahi 2, 15 cu 16. Vă rog, urmăriți bine de tot ce spune profetul aici. Zice, luați seama, dar, în mintea voastră și nici unul să nu fie necredincios nevestei din tinerețea lui, de aceea luați seama în mintea voastră și nu fiți necredincioși. Nici nu spune întrebarea, câți pași ai făcut? Până unde te-ai dus? Câți dintre noi habar nu avem ce înseamnă emotional affairs? Au zice, n-or avut nimic împreună. Really? N-or ajuns până acolo. Domnul este foarte gingaș și foarte pretențios și spune, zice, care e problema inimii tale? Poți să fii necredincios soției tale sau soțului tău sau Dumnezeului tău în inima ta, în mintea ta. Luați seama, spune el. Textul celebru, așa-i, pe care îl știm pe de rost, Matei 5 cu 28. Dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a și prea curvit cu ea în inima lui. Știți a cui cuvinte sunt astea? Ale Fiului lui Dumnezeu. A lui Iisus Hristos. Matei 15 cu 19. Din inimă ies gândurile rele, uciderile, preacurviile, curviile, furtișagurile, mărturile micinoase, hulele. E o problemă de inimă. La căsătorie sunt acolo doi oameni cu natură păcătoasă. Doi oameni a căror inimă poate să fie ușor prinsă de păcat și de neascultare. Tot să tot vorbești că unul e diferit, că ălălalt e nu știu cum, că reacțiile chimice, nu știu care sunt bărbat, nu știu de câte feluri sunt femeie și toate cele. Toate astea sunt bune și sunt importante. Dar Biblia spune altceva. Este o problemă de inimă. Și omul are nevoie de pocăință, și omul are nevoie de Hristos, și omul are nevoie de Dumnezeu, singurul care poate să-i schimbe inima, și să-i schimbe Duhul, și să-i schimbe viața.
Imediat termin. Iacob 1, 14, 15. Fiecare este ispitit de pofta lui însuși și momit, apoi pofta când a zămislit de naștere păcatului. Păcatul odată făptuit aduce moartea. Coloseni 3, 5 cu 8, 3, 9 și 10. V-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou care se înnoiește spre cunoștință după chipul celui ce l-a făcut. Lucrurile sunt altfel. Abordarea Scripturii, abordarea lumii este că, știi că femeia are un ciclu lunar, bărbatul are un ciclu săptămânal, predilecția bărbatului este nu știu cum de a se uita și cum de a face, pentru că reacțiile chimice din creierul lui și tot felul de năzbâtii din astea care sunt importante, sunt reale, dar la un nivel superficial. Biblia merge la un nivel profund și spune, ai nevoie de o altă inimă. Ai nevoie de pocăință, ai nevoie de Dumnezeu, ai nevoie de Hristos. Altă șansă nu este. Never. Păcatul vine datorită naturii păcătoase din inima omului. Nu este problema ochilor și nici a reacțiilor chimice. Este problema inimii. Este problema acelui sine, acelui eu necrucificat. Este această luptă teribilă între Kingdom of God and the Kingdom of Self. Credeți că v-ați căsătorit pentru că nu știu cât de mult ați iubit-o pe soția sau pe soț? I would love to say yes. V-ați căsătorit pentru că you fall in love cu soția ta and you fall in love cu soțul tău. But let me tell you something. V-ați căsătorit pentru că ați găsit pe cineva care ați simțit că poate să fie un răspuns la nevoile voastre, la nevoile tale. And maybe you love yourself too much. Yeah, I love you pentru că îmi răspunzi la nevoile mele. But ia să nu mai îmi răspunzi la nevoile mele, ia să nu mai faci cum vreau eu, să vezi că the way I said I love you, I can say it, I hate you. I don't like you. Păi am crezut că mă iubești. Ia, am crezut că am răspuns la nevoile mele. Because I love myself. Și marea luptă și marele război este between the kingdom of God and the kingdom of self. Și Biblia vine și spune clar, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus. 2 Corinteni 5 cu 17. Toate lucrurile s-au făcut noi. Nu este altă șansă, iubiții mei. Ia să vedeți, după ce pleacă Nathan și Duhul Sfânt îi trage o palmă lui David să se trezească, Nathan pleacă și după ce închide ușa, știți ce face David? Știți ce face? Face un psalm. Face un psalm, psalmul 51. Înțelege că păcatul este o ofensă la adresa lui Dumnezeu. Împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit și am făcut ce este rău înaintea ta. Înțelege nevoia milei și a harului lui Dumnezeu. Ai milă de mine, Dumnezeule, în bunătatea ta. Înțelege că numai Dumnezeu îl poate curăți și spăla de păcat. Spală-mă cu desăvârșire de nelegiuirea mea și curățește-mă de păcatul meu. Înțelege nevoia unei transformări reale, profunde, durabile. Zidește în mine o inimă curată, un duh nou și statornic, Dumnezeule. De multe ori, iubiții mei, asta e ultima frază care o spun, de multe ori tratăm simptomele, nu tratăm cauza. De multe ori ne uităm la tot felul de sindromuri, tot felul de lucruri care sunt dysfunctional, cum ne spune psihologia și cum ne spune știința, tulburări de comportament, frigiditate, impotență, temeri ce alte disfuncții, ce alte probleme. Soluția nu stă în terapie, nu stă în consiliere, nu stă în tehnici de comunicare. Rezolvarea reală și adevărată începe cu tratarea inimii păcătoase. Și spune Roman 7, nenorocitul de mine, cine mă va scăpa de acest trup de moarte? Și vede Golgota și vede jertfa și vede pe Hristos și spune mulțumiri să fie aduse lui Dumnezeu prin Iisus Hristos.
Și numai legea Duhului de viață m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Numai El îmi dă o inimă nouă, numai El îmi schimbă viața, numai El și numai prin pocăință totală. E o problemă de inimă. Ne ridicăm la rugăciune și înainte de a intra în rugăciune vreau să spun că chiar și aici, la Est de Eden, chiar și aici, cu sentința pe capul lor și cu izgonirea din Eden, Dumnezeu nu se lasă să nu arate dragostea Lui și spune, între toate blestemele, între toate judecățile, între toate condamnările, între toate consecințele, știți ce spune? Sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui. Hristos va veni la vremea, la împlinirea vremii. Asta e Geneza 3 cu 15 și apoi Galateni 4 cu 4. Hristos va veni la împlinirea vremii. Și șansa noastră, cum spunea fratele, nu putem să rămânem în vremea inocenței, nu putem, am decis altfel. Dar nu putem să rămânem nici în vremea rușinii. Știți unde putem să rămânem? Putem să rămânem în Hristos. Putem să rămânem în Dumnezeu. Putem să ne întoarcem la El cu pocăință. Și să-i spunem, zidește în mine o inimă curată. De asta am nevoie. Toată inima mea să fie pentru Domnul. Toată inima mea să fie pentru soția, pentru soț, pentru copii, pentru Dumnezeu. Dă-mi o inimă nouă, să nu mai fiu cu o inimă prea curvară, cu o inimă împărțită, cu o inimă murdară. Numai Tu poți, Doamne, dă-mi o inimă nouă. Vin înaintea Ta cu pocăință. Așa că nu fiți foarte disperați, ci întăriți-vă și îmbărbătați-vă și dacă Dumnezeu ne ajută, joia viitoare o să facem tot posibilul să rămânem în Hristos și în vremea Harului, pentru că nu la rușine se termină, ci sămânța femeii, Iisus Hristos, a zdrobit capul șarpelui. Haideți să ne apropiem de El, cum a spus Evrei, de acest mare preot, milos. Haideți să ne apropiem de scaunul Harului. Haideți să ne apropiem de El cu rugăciune, cu pocăință, cu implorare. Nu de teorii și de filozofie avem nevoie, ci de pocăință, de o inimă nouă și de punerea Lui Hristos ca Domn și Stăpân a vieții noastre și a familiei noastre. Ne rugăm.